Salutare lume, eu sunt Florin și astăzi am să vă arăt cum să puneți o mapă pe Minecraft descărcată de pe internet. Uitați, acesta este linkul, dar eu am să vi-l pun în descriere. Așa, eu să intru pe browser. Și pun linkul. Deci intru. Uitați, aceasta este mapa și dăm download. Și mapa s-a pus la descărcat. După ce se descarcă, am să vă arăt cum să o arhivați. Stai să șterg eu niște chestii pe aici. Scuzați. Și uitați, aceasta este mapa. Voi aveți nevoie de exploratorul fișiere, vi-l puteți descărca de magazin Play și intrăm în el, sau care îl aveți, folosiți-l și căutăm redstone. Și uitați, aceasta, cărțile astea este. Și voi dați la mai mult, dați extrage în și dați calea curentă. Și după OK. Așteptați. Și s-a terminat. Și uitați, așa ar trebui să se arhiveze, dar voi, dacă nu vă apare chiar acum, ieșiți și apoi intrați, scrieți redstone și vă arată. Și dăm, ținem pe apăsat și dăm mutare în. Dați în jos și la games, aici. Dăm aici, că aici este Minecraft și la Minecraft Wars. Și dăm OK. Și mapa a fost pusă. Acum să intrăm în Minecraft. Așteptăm. În play. Și uitați, dacă vouă nu vă apare aici, rulați în jos și vă va apărea. Intrăm în ea. Aceasta este o casă redstone, cum s-ar zice, mecanizată. Deci, uitați, aceasta este casa. Sper că v-a plăcut episodul meu, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Eu am fost Florin. Și înainte vreau să promovez un prieten meu care are un canal, îl cheamă Nicu Fundiul, cu K, să scrii în loc de C. Și intrați la el canal, dați like, subscribe și toate cele. Eu am fost Florin și vă salut.